un episod. Nu o să fie un episod prea lung, o să vă zic de pe acum ce sunt grabă. Și na. În acest episod de ce priviți ce a venit. Noul sezon pe Brawl. O jucăm o leacă cu acest nou brawler. Să mă de la premii. Bani și de mișto. Skin-uri. Quest-uri noi. Am și un item free pe shop, un freebox. Deci da. O da maximum aici. Deci nu o să fac cine știe ce chestii. O mergi, dăm schimbe freebox-ul. Bă, graba asta mi-aduce noroc. Da, și vreau să vă urez succes la școală. Pentru 9 ani. Succes la toată lumea, să luați numai noti mari. Că și eu trebuie să încep prima oră în curând la ora 1 și destul de grăbit. Deci, da. Deschide și B-box-ul. Hai că dacă mai pice ceva și din ăsta deja e cel mai norocos clip din viața mea. Ce să mai pice, bă. Bun, deci voi va fi un episod mai scurt. Vreau să jucăm acum cu nouă. Vreau să vedem cu ce se mănâncă acest coleg. O discutăm o leacă despre Brawl Pass. Nu fac multe chestii, dar ce na. Mamă, ai schimbat și aici. Ok, la asta nu mă așteptam. Deci 2400, 900, 500, 300, 250, 200. Păi bă, e slab. Slab rău. Deci, cam ceva ce nu cred că te joci. 1, 2, 3. Ăla îi dau un hit să las sub 1000. Și mă duc, uite așa. Dați-o leacă, sunt un mare prost. Destul de lungheață. Nu știu când o să mai apară următorul clip. Deci ăsta poate fi ultimul clip pe destul de lungheață. Nu știu când o să apară următorul. Fiindcă na, o să fiu ocupat. Hai, vedem. Mamă. Băi, mișto. Chiar mișto brawlerul. Îmi place ultimata. În rest, cam e un brawler destul de slab. Nu mi se pare cine știe ce wow la el. Să zici, mamă, ce wow e. Chiar nu. Deci, da. Chis filmarea cumva? Și nu știu eu. Nu. Mă neacă să închis filmarea și nu știu eu. Că nu știu cum făceam acum ca toți draci. Puteți să tăceți și voi date din gura asta. Bun. Da, și noi mai de solo. Dați-o leacă, sunt un mare prost. O să-l dau cu B, fiindcă Tony a picat acest Star Power. Mamă, primul meu brawler de power. Ok, deci hărți noi. Dăm un match. O să vedem hărțile, vedem ce hărți noi avem. Am vrut să mai adăug ceva chestii, cred că pe la Friendly Game am auzit. Nu știu, chiar nu știu, e prima oară când intru pe Brawl. N-am mai dat ieri. Pe zona acesta pe Brawl. Primul meu Brawl cu Star Power. Știu, Bibi, că ești aici. Superb. Thanks. Ok, o să încerc să nu stau în boschet, să zice că, mamă, uite, copilul e frică, se bat. Ce 4400 am dat la asta. I-am șmerlit freza. Bă, ce le șmerlesc. Hop. Ah. Hai, și vă ce faci. Ești înconjurat, te fă praf. Ai scăpat. Hopa și libeli. Hopa și libeli. Hopa și libeli. Hai, timp. S-o crezi tu, bă, Shelly, că fac eu timp cu tine. Chis băgarul la colț. O să mor în faza asta. Unul viață. Era sigur că o să mor. Da.
Deci ați văzut ce faci Star Porn, dă scut în unul viață. Chiar destul de OP și chiar îmi place. Bun, vreau să vă hărți, vreau să vă să băga la friendly game. Aha, deci pot să scop boții. Asta chiar e tare, pot să mă joc singur? Ok, vreau să vă hărți, vreau ce mai hărți noi. Ok, hartă de gem, asta e tare. Multe update-uri, noi nu s-au băgat. Ok, chiar o scos hărți, o scos foarte multe hărți de showdown. Am înțeles ce-i pe aici. Brawl Pass-ul. Brawl Pass-ul e destul de ok, un skin la level 1 aici, ăsta trebuie să... Da, n-am gemuri, sunt sărac, libit. Multe big box-uri, multe mega box-uri văd pe free. Foarte multe big-uri și brawl, ceea ce chiar îmi place. Gemuri. Ok, un brawl pass destul de bogat. N-am ce spune, free pe... Am văzut un pimpec. Tare. Tare, tare. Ce s-a mai adăugat? La chat ceva? Nu, cred. La club nu prea cred. Dacă vrei să intrați în club, ăsta e ID-ul. Ăsta e, da, club. Vă aștept cu drag. Și cam asta, nu cred că mai a rămas ceva din previous season. Nu, am avut un mega box și nu mai prea nici din el. Da. Deci, da, cam atât a fost cu acest episod. E un episod mai scurt, v-am spus, nu vreau să-mi fac un episod foarte lung chiar acum. Noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!